Bun venit la acest tutorial unde să discutăm despre secțiunea de administrare a clienților. Și vom merge la secțiunea de clienți și aici vom avea două opțiuni, adrese și clienți și dacă apăsăm pe clienți putem să vedem clienții noștri ce fel de text sunt ei, vârstă medie, niște chestii care nu sunt relevante în acest moment. Dar aici putem să vedem cum se numește clientul, dacă este înscris la de a primi newsletter de la noi sau oferte de la parteneri și când s-a scris și ultima dată când a fost autenticat în contul nostru, deci putem vizualiza, șterge sau edita clientul. Și vom vizualiza clientul, iar aici putem vedea statusul clientului nostru, cine este clientul nostru, câte comenzi a plasat, ce coșuri a avut. Aici putem să dăm de fapt click și să vedem exact cam ce a avut clientul în coș. Da, dar n-a fost nicio comandă, n-a făcut nicio comandă, clientul doar s-a uitat. Deci este un coș abandonat în care clientul s-a uitat la anumite produse, doar că n-a plasat niciun fel de comandă. Aici putem vedea produsele care le-a achiziționat de la noi, în partea dreaptă putem vedea notițe private, noi putem să adăugăm alte notițe ce dacă dorim, mesajele care clientul le-a trimis către noi și ce am trimis și noi lui, comunicarea care am avut, dacă a folosit cupoane, bineînțeles nu a folosit, și aici avem, bineînțeles, mesaje referitor la comandă, mail de trimise către client, ultima dată când s-a conectat, din ce grup face clientul și, bineînțeles, adresele. Și dacă clientul a avut o listă de dorințe. Dacă eu, clientul, voi intra pe magazin și voi merge la acest produs, să pifez în lista mea, da, deci voi pune aceste produse în lista mea. Eu sunt deja ca și client autentificat pe site. Aici pot să văd și partea de comenzi pe care eu le am. Pot să repet comanda, pot să văd detalii despre comandă. Și atenție, ceea ce vedeți aici poate fi foarte diferit în magazinul online, pentru că stilul de design nu este la fel și atunci felul în care afișează și arată este total diferit de ceea ce vedeți în acest tutorial. Bun, și acum că am văzut acest lucru la clientul nostru, ce să fac? O să fac un refresh și că nu s-a actualizat sau nu și-a făcut el actualizare. Ia să mergem să deconectăm și să intrăm din nou. Și am intrat ca și client. Ia să mai dăm încă o dată la My Wishlist. My Wishlist avem 1, 2, 3 produse. Perfect. Iar tot aici avem și partea note de credit, nu există nicio notă de credit și o să ajungem și în secțiunea asta imediat. Dar în concluzie, cam așa vedem ce face clientul nostru, cam ce are el, ce se întâmplă, grupuri și așa mai departe. Asta este zona secțiunea de client. Dacă nu ne convine ceva, clientul nostru putem să modificăm oricând și să-l transformăm dintr-un vizitator. Dacă clientul nostru... De ce se întâmplă? Se întâmplă de multe ori când clienții noștri pun comandă și ei nu bifează opțiunea de a crea un cont. Atunci când se întâmplă acest lucru, persoana respectivă este doar un simplu oaspete pe site-ul nostru, un simplu vizitator și pune comandă ca și vizitator. Ei bine, această persoană nu se va putea autentifica în cont pentru că nu a setat o parolă, pentru că nu a bifat opțiunea de client. Și atunci este necesar să mergem în secțiune, să edităm clientul și să schimbăm statusul de aici, accesul de grup, din vizitator în client. Iar apoi el ulterior poate cere o resetare a parolei și sistemul îi va genera o parolă. Fără ca și opțiunea aceasta să fie bifată, el nu este un client și astfel nu va avea acces. La secțiunea de adrese, bineînțeles, nu puteți să vedeți decât informații despre adresele clienților. Nimic altceva, nu este nimic diferit aici. Cam atât a fost în acest tutorial, ne vedem în următoarea secțiune. Dacă ți-a plăcut ceea ce ai văzut și ai auzit, nu uita, te rog să ne dai un like și, bineînțeles, să ne lași un comentariu dacă ar trebui să îmbunătățim ceva.